Hai, noroc, băi, ce bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal, băiți, un episod pe GTA 5 de această dată. Suntem pe Cronos România Roleplay, aveți numele și Discord-ul de la acest server de 5M sau de GTA 5 Roleplay în descriere și suntem un asasin plătit pentru prima oară pe GTA 5, pentru că am mai fost asasin pe Samp, pe serverul meu de Samp și pe alte servere. Bă, eu îl numesc Hitman și probabil și voi îl numiți la fel, dar mie îmi place să-i zic și asasin plătit pentru că sună mai badass. Vreau să mergem la showroom, o să-i rog pe băieți să mă ducă până la showroom ca să vă arăt cam care sunt mașinile adăugate pe server și după aia vedem cum facem, ce mai facem, ce contracte facem și chestii de-astea. Hai să-i dau o bucată. E sparcă pățâna. Le umor pe... Bun, nu o să facem chestii de genul ăsta, nu o să fac non-roleplay, vreau doar să mă duc să vă prezint mașinile și după aia. Dă-mă până la mașini, te rog eu frumos, dar repede. Bun, i-am zis aici la owner să mă duc, îmi pare rău că l-am omorât pe băiatul, oare am ce să-i fac? Unde să vă duc, domnule? Până la mașini, domnule, vă rog eu frumos până așa. Haideți. Acum asta. Ți-l vorbește cu mine, cu domnule, uite ce a sărit în apă, ești prost. Am înțeles. Bă, băieții sunt super de treabă, din câte am înțeles, sunt ownerii sau ceva de genul ăsta, minim. Unul dintre băieții ăștia e sigur owner, nu știu dacă sure, domnul, sure. Owner. Ok, vă rog să vă mișcați mai repede, ați înțeles? Da, domnule, dar cine sunteți? Moș Crăciun. Am înțeles. Vă rog, domnule, conduceți. Până la showroom. Hai, bă, teleportați-mă, trăiești tu, frate meu, că nu stau 17 ani. Mamă, ce bine arată BMW-ul ăsta. Îl vrei? Ce bine arată M6-le ăsta. Nu, du-mă repede până la showroom. Bun, am văzut aici BMW-ul ăsta M6. Dar sunt periculos. Pa, a zis că vă place BMW-ul, cum? Îmi place, dar nu-mi plac jantele. Hai că mă duce repede băiatul până acolo. Am uitat să vă zic că de aici, dacă sunteți în Hitman sau dacă intrați în Hitman, băieți, oricum o să vă bage în facțiuni și lucruri de genul ăsta, în poliție și așa mai departe. Vă luați... hai că m-a teleportat. Mar, ce șmecher arată showroom-ul. Băi, ești prost, cât de bine arată showroom-ul. Băi, genial rău de tot showroom-ul ăsta. Sniper, trebuie să mergi la Black Market. Ok, o să mă duc. Mi-au dat băieții sniper aici, înțeles că sniper-ul costă 20 de euro sau ceva de genul ăsta. Dă-mi la mașini Audi BMW, vreau să-mi iau un Audi puternic, rău de tot. Am și bani acolo cât vreau eu. Cred că am undeva la 2 milioane sau 20, 500, nu, 2 milioane. Poți un... 200 de milioane, am înțeles. Audi R3, Audi A8 2017, ia să vedem cum arată Audi-ul ăsta A8 din 2017, dar nu-mi dai eroare. Pe așa se băgă de Alcaide de a... BMW, Mercedes-Benz, Dacia, JDM, altele. Hai să vedem o Dacia, Dacia 1300, îmi cumpăr Dacia 1310, dacă se încarcă și arată. Aș vrea să intru în chinezească. Mi-e îndoieșoată, bă, plecați puțin de aici că vă aud. Ei se ceartă și vorbesc despre chinezească lângă mie, nu e panică. Hai să dau eu un bec, că vreau și mie să mi se încarce Dacia aia, vreau să văd cum arată. Bec. Ce ochi mișto are Hitman-ul ăsta. A, gata, stai că mi se încărcase, dau din nou Dacia. Dacia Logan Duster Sandero. Uite cum arată Dacia. Mi-o iau, nu stau la discuții. Costă doar 1000 de dolari și la început primești 500 de dolari. Ok, am înțeles. Hai să vedem noi unde. Dar vreau să-mi iau și o mașină mai puternică totuși. Nu stau eu doar cu Dacia asta. Mașini, job, motorcycle, VIP. Oare mi-au dat băieții VIP? Hai să vedem cum arată, se încarcă. Hai să așteptăm aici și după aia ne achiziționăm o mașină bombă. Îmi place că la VIP e 0 dolari, ce este Porsche. Bugatti Chiron cred că e cel mai puternic. Hai să mai vedem pe aici, mamă, dacă mi-au strike, dar ăsta e sigur, sau cel puțin așa cred că e cel mai puternic. Cel puțin așa e pe celelalte servere. Mamă, pe ăsta mi-l iau. Nu știu ce mașină e, n-am mai auzit de ea, dar pe astea mi-l iau cu siguranță. Bun, venim aici frumos, intrăm în checkpoint. Mamă, dar ce am aici la spate? Nu știu dacă vă vedeți ce am pe ceafă, un chip sau ce e ăsta? Cred că e un chip, habar n-am de ținute. Dacia 1310, aia e, ne-am luat aici, Dacia noastră. Sunt curios cum merge, hai să-mi opresc eu sonorul aici, să-mi dau radio pe 0. Băi, ești prost? Exact Dacia, ești nebun, merge destul de greu. Hai bă, deschide poarta, așa, perfect. Bă, ce bine arată în dreapta acolo banii și Hitman-ul și toate alea, scrie frumos acolo, elegant Hitman. Kilometrajul cred că v-ați obișnuit cu el, e pe aproape toate serurile pe care le știu eu. Dar în schimb, per total arată super ok serverul. Sunt curios ce joburi au, iau să mă uit eu puțin pe hartă. Și îmi place că spawn-ul e aici. Deci e... nu e în LSU sau cred că ăsta e LSU, nu știu exact. Nu e în orașul principal, e undeva în exterior, undeva la periferie. Și arată chiar super ok.
E ceva mai diferit să face. Opa, stai că avem un contract, ce zice? Bună ziua, aș dori un contract dacă se poate. Îl acceptăm. Hai să mergem la băiat. Mamă, uite cât am Marco pe hartă. Mergem cu Dacia. Răduca s-a simt plătit cu Dacia. E nicio problemă. Suntem Hitman, ne respectăm, nu mergem noi cu Dacia 1310. Hai să discutăm aici cu băieții. Bună seara, domnilor, ce doriți? Să trăiți. Aș dori și eu un contract. Să fac. Pe cine? Imediat vă dau niște informații despre el. Ok, ok, apreciez. Are numărul de la buletin. Da, da. Domnule, știu că are numărul de la buletin 2. 2? 2? Și este un mafiot, domnule, un cap de mafie. Ok, am înțeles, am înțeles. Mă omor în capul mafiei. Hai să vedem. Cere să deschidă porbagajul, apelează orice. Spuneți dacă... misiunea. Cum îi dau find, că nu știu. Nu știu cum să-i dau find, adevărat. Vezi acolo, domnule, că aveți pe telefon. Unde? În telefon. Ah, fine player, gata, gata. Da, gata, băieți. Pe acolo pe domnul Pingu, așa îl cheamă, se zice. Ok, mersi, mersi, mersi. Ia stai să găsim noi pe Pingu. Îmi spuneți cât mă costă, domnul? Cred că undeva la 100.000 de dolari. Ah, sunt ieftin, nu întrebați de ce. Ok. Am 100.000, domnul. A, da, doar atât. Cred că e super mult, păi, acest o grămadă de bani. Să vă plătesc jumătate și jumătate după ce. A, e regulă. Stați calm, că am încredere în dumneavoastră. Mă duc să le execut. A, ok, perfect. Nu știu exact cu ce pretext o să-l iau pe băiatul ăla, dar ne gândim noi pe drum. Să-l iau ușor sau să-l iau din prima tare, mamă, ce moment de lag am avut. Bă, hai că nu e foarte departe, mă descurc cu Dacia. O să-l ameninț, cred că scot direct arma la el și-l ameninț. Nu-l iau cu ușurelul, o să-i zic să urce în Dacia, să-i arăt ceva, să-i dau o bombonică și după aia fug cu el, bineînțeles. Nu știu, oare trebuie să-l încătușez? Nu cred că nu prea are voie să fugă. Oare Marco ăsta se mișcă? Ia să vedem. Da, mă, se actualizează, mamă, ce mișto e, ca find-ul de pe Samp. Ok, am înțeles, perfect. Sper că s-au vorbit băieții înainte și nu trebuie să alerg eu foarte mult după el să nu face figuri. Hai să vedem. Îl claxonez mai întâi. Mamă, are Big 6 pachete. Bună seara, domnule, stați puțin să discutăm ceva. Vedeți că aveți pană, ia coborâți puțin să vedeți despre ce este vorba. Ce ai făcut, boss? Am auzit că ești capul mafiei, a? Ia hai că avem ceva de discutat, ridică mâinile. Aolo, se face băiatul, sunt sigur. Bă, lasă pana și urcă repede în Dacia aia. Mai repede. Hai să vedem dacă urcă, dacă face manevră. Te rog să te grăbești. Îl ducem pe băiat. Domnul, ce ați făcut? Cine v-a angajat să mă luați? Ce s-a întâmplat? Nu se poate spune, nu se pot furniza informații de acest gen. Dar lasă, că acum vorbim ca între băieți. Ce le-ai făcut la aia de te-au dezvor capul? Domnul, oricât vă dă, pot să vă dau dublu. Triplu ori nimic. Triplu. Depinde de sumă, domnul, cât v-a dat. Bă, mi-a dat 1.000.000. Dacă îmi dai 3.000.000, îmi promit că te las în pace și scap viu. Ce harnea la unul, bă, mă, ce mincinos ești, răduc. Na, mă, cum facem? Nu se poate negocia altfel. Aaa, nu. Bă, ia stai să mă gândesc eu. Bă, știi să plâng să fac și eu un clickbait? Ce prost sunt. Să plâng, știu să plâng. Na, nu funcționează, îmi pare rău, te duc. Te-ai dus pe penis, cum s-ar zice, hai să te duc. Bun, hai domnul să mergem imediat. Țipați, domnul, țipați, cât doriți. Hai, gura mică. Ajutor! Și joc de plâng. Ajutor! Eu spun radio, bă, unde-s ăștia? Ajutor, știu, cineva! Mă predau. Două secunde să dau eu cu Dacia înapoi. Țipă, țipă, că te aud. Dau eu cu Dacia înapoi. Cineva, ajutor, mă omoară! Țipă, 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 țipă. Nu cred că e nimeni, domnul, să mă audă. Da, hai luați apă și eu și tu, hai re. Nu, n-am apucat să sar, ce prost sunt. Băieții, cred că cam atât cu acest video. Sper că v-a plăcut, nu mă pricep la roleplay. După cum ați văzut, se face că se neacă, nu e panică. Da, răduc asasinul plătit. Dar de unde, că de fapt sunt mare mincinos și vreau să fur oamenii. Cam atât cu acest video, sper că v-a plăcut. Ia de sol și omor, unde e mă, peșinosul ăsta, stai. Hai, salut, Vișinescu, te-ai dus. V-am zis, serverul și Discordul aveți în descriere. Discordul de la acest server, bineînțeles. Voi când vedeți acest videoclip, eu sunt plecat în excursie, așa că dacă vreți să vedeți ce fac eu pe acolo și lucruri de genul ăsta, dați-mi un follow pe Instagram, pe care cred că l-aveți pe ecran dacă nu uit să-l pun. Eu am fost Radu și ca de obicei vă pupă, fratele. Salut!